cel mai periculos lucru de aici. De fiecare dată când plecăm de acasă că, dacă cumva vine pandemia și rămânem aici. Și va veni leu. Miel cu... Leu. Cum îi zice la brandul ăla tâmpit? Balenciaga. Sunt de la Balenciaga ăștia. Avem o șopârliță mică, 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 mică. Începem bine, cu o întârziere de o oră și un sfert. Nu mai plecăm la 9 seara, că plecăm la 10 și un sfert. Deci ca să începem să ne obișnuim cu Mauritius, domnul Box s-a îngrijit ca să avem temperatură de Mauritius. Stăm înăuntru aici la 30 de grade, spațiu nu avem în containerele astea. Am început bine și trebuie să stăm aici fix 3 ore. Ăsta e primul zbor. M-au pus în locul cel mai rău. Uite, altceva de aici e business-ul. Da, mai bine, dar văd cum e la business și mi se face poftă. Ce să întreb de una mai? Lasă că pentru o oră jumătate nu merită. Zbor, it's done. Scurt, foarte scurt zborul. Mai mult am mers pe pistă aici în Istanbul decât am zburat prin aer. Și am fugit că într-o oră și jumătate avem zborul celălalt. Și gata, ajungem la vacanță. Da, în sfârșit un magazin unde ne permitem și noi. Deci acum pe ceas, uite, de 20 de minute și 3 secunde mergem În ritm alert ca să ajungem la gate-ul nostru. Atât de mare e aeroportul, Doamne Dumnezeu, Cu siguranță cel mai mare aeroport. în care noi am fost până acum. Plecăm în Mauritius, mâine la 12 ajungem. Hai că arată mai bine aeronava asta, e aeronavă mai nouă, nu cu aia cu care am venit din România. Dar oricum, în comparație cu Qatar, Încă Qatarul e top. Am fost la biserică, am depus acatiste, chiar românești de multe ori și uite că s-au îndeplinit. Avem 4 locuri pentru noi. să vezi cum dormim. Hai că am băgat un somn de 7 ore aici, întinși. Niciodată n-am dormit așa bine pe avion, niciodată. Cam asta primim de dimineață. E ok aici. Cafeluță și suculet. Deja ne fac reclamă, nu e ca și cum nu o să mergem acolo, dar am trecut cu brio de toate. Să știți că trebuie să completați un formular înainte online, în care vă generează un QR și în rest totul bine, vă dă viza on arrival, nu vă costă nimic. Super rapid. Hai să vedem dacă ne-au ajuns bagajele. Ăla e singurul nostru impediment. Deși noi ne-am pus AirTag-uri, pentru că ne punem de fiecare dată în bagaj. Momentan AirTag-ul nostru nu ne arată că ar fi în zonă, dar nici nu oprim semnal, deci hai să vedem. Deci eu am bagaj, dacă vrei poți să-ți împrumut kilos de la mine. Avem un private car până la hotel, ne duce domnul. Durează o oră, da. Am ajuns. Am primit welcome drink-ul. Deci e atât de cald, e atât de cald. Nu poți să respiri, simți așa o nădușală. Zici că e... Nu știu, parcă nu știu, nu suntem noi obișnuiți. Ne obișnuim noi, ne ia câteva ore. Suntem în Mauritius și suntem cazați la hotel La Pirog. E un hotel de 4 stele, un hotel
fix pe malul mării și din punctul nostru de vedere cred că cel mai frumos resort la care am fost până acum. Poate pare ciudat, dar mi se pare că în ultimele ocazii noi tot asta am zis despre fiecare. Nu, ăsta e cel mai fain, ăsta e cel mai fain, ăsta e cel mai fain. Nu ne putem decide, dar fiecare hotel și loc are unicitatea lui și oarecum nu poți să le compari. Da, e foarte frumos. Mie mi se pare un loc foarte paradisiac, așa, palmierii ăștia, albastru ăsta, marea super albastră, e albastru ăla de Maldive. Hai să facem turul. I-am luat un bungalow cu vedere către grădină, că am zis că așa e să fie. Asta e bungalow-ul nostru. Pus aici bagajele, e foarte răcoare și miroase foarte bine. Uitați cât de unică e camera asta. E făcută din material așa mai antic cumva și arată așa într-un stil foarte interesant, așa de piatră cumva. Ne-a plăcut foarte tare chestia asta când am ales hotelul. Asta e patul. Avem aici o măsuță mică. Aici avem un minibar. Avem niște apă. Un șifonier micuț aici. Am arătat aici. Asta e patul. Așa se vede de la noi din cameră. Avem vedere câte grădină și undeva acolo e și marea. Asta e baia. Baia e frumoasă, curată, miroase foarte bine. Au un parfum foarte drăguț, un odorizant de cameră. Totul pare foarte curat și îngrijit, adică nu mi se pare că e uzat. Nu este geam la baie, din păcate, dar ventilatorul ăla pare să facă treaba, adică nu miroase a umezeală în cameră. Chiar ne place până acum. Avem un aer condiționat care ne răcorește bine camera. Și aici avem o mini terasă. Cam asta e camera noastră în care o să stăm 7 nopți de acum încolo. Da, un bungalow drăguț. Deci, primul lucru, ghiciți care a fost. Să-l facem. Nu ne-am dus la plajă. Brigi a aranjat toate trollerele, alea două. Le-au golit și le-au aranjat așa frumos, pe straturi. Și stăm o săptămână aici, dar cred că am adus cam tot șifonierul. Nu chiar, dar destul de multe. Nu o să folosim probabil nici jumătate, dar nu se știe niciodată. Adică noi ne gândim de fiecare dată când plecăm de acasă că, dacă cumva vine pandemia și rămânem aici, trebuie să avem haine pentru cel puțin jumătate de an. Hai să explorăm pe aici. Cel mai periculos lucru de aici sunt doar aceste coconați care pot să cadă din copaci, nu sunt copaci din palmieri. Nu și manchis, cred că. Sperăm că nu. O să găsăm. Nu ne era foame, ne-am luat o pizza cu niște cartofi prăjiți. Cam asta știm noi, atâta știm. Păi, ideea Nu că prea vreau alte chestii aici la barul de la piscina asta sau ce e aici. Sincer, adică nu am eu chestii healthy. chiar bună pizza. Foarte bună. Față de aia din Bali. Știți că mâncam noi acolo ceva pizza la ceva hotel unde am fost din când descriere. Era horror. Asta Hotel chiar fițos, da. Da, asta e chiar delicioasă pizza asta. Vrem să revenim cu conținut mai sănătos zilele următoare. Am trimis poze la familie acasă și ne-am dat seama că e sărăcie mare pe aici, bă. Ăștia n-au un corcoduș pe aici, n-au un nuc, nimic, palmierii ăștia de săraci. Ca să vă explicăm unde ne-am cazat, resortul ăsta e format din foarte multe bungalouri. Practic astea singurele căsuțe pe care le are, aceste bungalouri din piatră,
acoperite deasupra cu stuf și înăuntru văruite așa într-un alb din ăla așa raf, să zic așa. Și plin de bungalouri din astea. Depinde foarte mult de view, să zicem așa. Noi avem unul cu vedere la garden, așa îi spune. Asta pentru că nu e în primul rând care ajunge fix la mare, că atunci am fi avut bungalow cu vedere la mare, dar toate sunt orientate înspre mare. Adică noi acum cum stăm, când ne uităm acolo, vedem și marea, doar că nu... Noi suntem obișnuiți cu marea, dar e ocean. Vedem și apa, doar că nu așa în prim plan. Prima dată vedem niște palmieri și apoi vedem apa. Deci ăsta da a pus. Luna e cât se poate de luminoasă și avem apusul ăsta șmecher aici. Și acolo avem dita mai furtuna care are loc în partea sudică a insulei. Am ieșit acum din resort și ne ducem la primul supermarket să ne luăm băuturi. Vă zicem și de ce imediat. De ce? Că suntem săraci. Legat de mâncare și de tipul de masă pe care l-am ales, nu am optat pentru all inclusive. Vă explicăm și de ce. Primul este pentru că am venit aici și noi ne-am luat, știam dinainte că o să ne luăm o grămadă de excursii și o să plecăm mult din resort. Al doilea este pentru că ultima dată când am fost la un all inclusive a fost anul trecut în Grecia și nu exagerez, din 8 zile pe care le-am stat acolo, noi nu am fost în nicio zi la lunch, pentru că nu aveai nevoie. Era atât de cald afară încât dacă mâncai micul dejun cu o cafea și ciuguleai la micul dejun, la amiază nu ți se mai făcea foame. Și al treilea motiv, evident, prețul. Era foarte mare diferență între half board și all inclusive. Deci am fost la supermarket. Prețurile sunt ok. Nu e foarte scump, nici foarte ieftin. În sensul în care în Bali anul trecut erau mult mai mici prețurile. Acolo era super ieftin totul. Aici sunt prețuri normale cu care noi suntem obișnuiți în România, de exemplu. Dar oricum, când am venit, ne dădea așa sentimentul de Bali feeling, așa împrejurimile și oamenii. Dar acum ne dăm seama că e mult mai dezvoltat decât Bali. E mai dezvoltat, prețurile sunt un pic mai mari, e altceva, e altă cultură. Deci, cum v-am zis, am fost la mall și mi-am luat ceva de la Gucci sau de la Versace, un par de la, cum zice la brandul ăla tâmpit? Balenciaga. De la Balenciaga ăștia, am dat 1500 de euro pe ăștia. Uitați ce frumos. Uitați ce frumos și vin. Uite. Ioși. Deci aproape că mi se vede jegul de sub unghii. Ne-am echipat și noi să ieșim la plajă. Și plouă. E că o ploaie din aia fierbinte. Deci cam atât a fost ploaia aici, foarte mult. Mai exact, cam 3 minute pe ceas. Mă cremălesc, că și la umbră sunt raze UV și eu nu vreau să mă ard. Că nu vreau să, când ajung acasă, să moară haterii de ciudătăți bronzat, știți? E mai bine mă duc acasă alb și așa nu dau de bănuit că am fost la soare. Oamenii aici pe hărnicie puși. Au inclusiv o mașinărie care greblează, nivelează pământul. Wow, sper să fac așa pe toată plaja. Deci, da, mă, deci ăștia vopsesc inclusiv podiumul pe care o să intre mirii. Bă, vopsesc podiumul. Ăștia se dau peste cap. Pentru orice sumă de bani se dau peste cap. Uite, ăsta e vibe-ul de seară. Aici se organizează o masă romantică. În sfârșit e răcoare, adică sunt așa un 26 de grade. Cu briza mării excelent. O iarnă potrivită, pentru că este iarnă în Mauritius acum. Sau cel puțin acum începe. Deci o toamnă târzie cu ușoare note de iarnă.
Resortul mi se pare foarte mare, dar nu simți că e aglomerat, adică dispersia asta foarte mare a camerelor și faptul că nu-i cu etaje, să zic așa, fiecare cameră e on the ground, îl face super aerisit, plaja e super lungă, o plajă superbă din punctul nostru de vedere, cea mai frumoasă plajă pe care am văzut-o noi întotdeauna. A fost mizerabilă la început, dar ulterior o curățat-o pentru că a fost o perioadă de furtună care a adus foarte multe chestii, dar acum e curățată și arată foarte frumos. Are un gym enorm la care, din păcate, n-am fost. Are și zonă de spa, are și o grămadă de water sports pe care poți să le faci. Eu momentan încă n-am făcut niciunul, nu știu, poate fac astăzi, mâine, ceva paddling sau kayak sau ceva de genul, deci sunt activități în domeniul ăsta. Astea toate sunt incluse, se plătesc în plus doar astea, să mergi la snorkeling, să înnoți cu delfinii, chestii de genul. Seara asta am venit aici, putem să ne rezervăm o masă la un restaurant al hotelului, resortului. Cinem aici, mai festiv, cică, vedem dacă e schemă sau ne ducem înapoi la varianta all inclusiv. Arată drăguț aici, amenajat. Dar cred că-i pâine cu alge. Am văzut că aveau și aseară la... Deci Brighi și-a comandat un sport Spirit Mona și eu mi-am luat ceva pe bază de fructe tropicale. Și aici e un starter pe care noi am crezut că o să-l ungem pe pâine, dar de fapt e o salată. De fapt chiar e o salată. Eggplant salad scrie și ziceam, vine niște salată de vinete. No, așa se face aici salata de vinete. Tofu e bun. Ce bagă capra din tine. Dar nu știu unde-i bună, mă. Poate nu m-au încercat să o simuleze. Sau nu mai avut azi. Am uitat salata pe partea asta ca să pară că am mâncat-o. Deci acum au venit mâncărica aici, Doamne, arată atât de bine. Cred că e cu specific indian. Da, e cu specific. Brighi încercând mâncare cu specific indian. Aici e ceva ciuperci, aici e spanac și aici e ceva curry. Foarte bun. Un pui care mănâncă palmier. No, e bun sau nu? Ce ți-ai cumpărat? E ok. Deci ce și-o luat Brighi acolo e o explozie de gusturi, am gustat și eu. Chiar merită. Ce mi-am luat aici e mâncare de sală. Meh. Și au venit două deserturi frumoase, asta mai e ceva pe bază de cocos și aici ceva de ananas caramelizat cu înghețată. Arată mega bine, o să le șeruim. Hai să vedem dacă sunt bune. Tu, cel mai bun de aici e ananasul, pentru că îl crește la ei. Foarte bun. Deci bun. Și aici avem o budincă de cocos foarte fresh. Sincer, eu le-aș combina astea două. Deci ananasul ăsta caramelizat cu budinca asta de cocos mai filmat la început. merg super bine. Deci, per total, Foarte bun. pentru Brighi o cină super bună, pentru mine una ok. Desertul a compensat finalul. Avem o șopârliță mică. Aici la noi în cameră, gen cam atât de mică, gen cât jumătate de deget, poate-i pui. O venit nenea să ne prindă șopârle. No, deci aparent sunt niște șopârle speciale care prind țânțari și noi de fapt le-am scos afară acum. Ne-au pus ăștia la curățenie două șopârlițe atâtica să prindă țânțari. Eu aș pune un mare plus la partea de mâncare. Mie, personal, mi se pare resortul în care am mâncat cel mai bine ever. Aici și în Egipt, acum vreo 2 ani. Un mic dejun basic. Avem șunci, astea. Păi da, în sensul că sunt foarte multe chestii, un mic dejun de all inclusiv, cumva.
fac omletele de obicei. Și vitrinele Lidl. Am venit la micul dejun. Astăzi avem un mic dejun, trebuie să ne luăm un mic dejun hrănitor. Mâncat mega bine, deci în fiecare seară a fost alt stil de mâncare. Deci într-o seară era, nu știu, stil italian cu fructe de mare, într-o altă seară era, nu știu, poate porc cu vită sau leu. Am să zic miel. Le-a venit leu. Miel cu pui și cu tot felul de chestii. Deci atâta de divers a fost în fiecare seară. Noi suntem aici de 6 nopți până acum și în nicio seară la cină nu am avut chestii la fel. Uite, aici se mănâncă micul dejun și cina. Foarte drăguț. Seara prind lumânărele pe masă, chiar e super drăguț. Delicatesă. Seara asta e ceva pește aparent. Și avem pâine neagră. Mi se pare super tare și foarte gustos gătesc, deci toate mâncărurile sunt mega gustoase, sincer. Garnituri au aici. În fiecare seară aproape schimbă și garniturile și tot. Super, deci oamenii și resortul, chiar nu am putut, noi ne chinuim, ca să fim onești cu voi, ne chinuim să vă găsim și minuțuri, dar de data asta, din păcate, nu prea am găsit. Astăzi facem o activitate în resort. Am decis să luăm micul dejun pe barcă, pentru că resort nu se numește La Pirog, care de fapt în limba lor înseamnă barcă. Și luăm micul dejun pe o barcă, pe malul mării. Hai să vedem cum o să fie. Micul dejun ăsta, am plătit noi un mic dejun mai special, Brilliant Breakfast se numește, e super fain. Nu, ne-au dus oamenii aici de toate. Efectiv de toate. Avem ce mânca aici, cred că 2 zile dacă ar fi să stăm. Trebuie noi să selectăm ce vrem. Degeaba am selectat noi cam ce am vrea, că ei ne-au dus cam tot micul dejun ce l-aveau în galerie. Și nu suntem departe de mal, calmați. Suntem aici, la 2 metri de mal. Câte chestii ne-au adus, Doamne Dumnezeule! Mare pagubă o să fie aici, din partea noastră, ne cerem scuze. Bun. Și ca să fim succinți și așa mai departe, experiența asta ne-a costat 250 de lei pentru amândoi, cu toate nebunile astea ce ne le-au adus aici. Noi avem oricum breakfast-ul inclus la hotel, dar cumva faptul ăsta că s-o dat ei peste cap și ne-a adus breakfast-ul aici. Da. Eu zic că merită, e foarte fain. Uitați cu ce view luăm noi micul dejun. Foarte drăguț, chiar foarte drăguț. Un lucru amuzant e că locul nostru în care am luat masa a devenit loc de pelerinaj. Toată lumea se duce și se pozează cu micul nostru dejun care e acolo încă de o oră lăsat. Bun, cât am plătit? Am plătit pentru tot pachetul, l-am luat prin Oana, Travelom, vă pun aici dacă vreți să o contactați, și ne-a costat tot pachetul 3.980, adică 4.000 de euro să rotunjim. Asta înseamnă zborul de la Cluj, Istanbul, Mauritius, cu Turkish și cu la clasa economie, adică mâncare... E săraciu, dar e mult peste Wizz-ul nostru și peste orice. Include statul aici, adică transferul de la aeroport aici, asistență turistică aici, să stăm 7 zile pe demi-pensiune. Intră aici și transferul înapoi. Am avut transfer privat de la aeroport până aici,
totul super ok. Aici agenția care ne operează se numește Solis și cumva tot ea a venit în resort și să ne facă ofertele de preț. Ofertele pentru excursii, ofertele pentru activitățile pe care le-am făcut extra aici. De asemenea, toate, să zic așa, băuturile și mâncarea cea mai ciugulările pe care le-am mai comandat în rest se adaugă pe cameră și la final le plătim. Probabil o să vă zic într-un clip, tot în clipul ăsta de fapt o să vă zic cât am plătit la final pentru toate chestiile extra pe care ne le-am luat, ca să vedeți diferența între demi-pensiune și all-inclusive. Diferența pentru fix aceeași cameră, fix aceeași perioadă, nu era 4.000 de euro pachetul, că era 5.300. Deci era o diferență de 1.300 de euro pe care nouă, adică și dacă ne-am făcut un calcul super simplu și dacă mâncăm și bem de 100 de euro pe zi în 7 zile, n-ajung nici cum la prețul ăla și nu mâncăm. Da, deci uite, am primit o foaie cu o seară înainte în care îmi zice să verific plățile și o să mai avem de plătit aproape 400 de euro probabil cu ce mai consumăm în seara asta și ce mai consumăm mâine, dar sunt 400 de euro, nu 1300 de euro care ar fi trebuit să-i plătim în plus pentru all inclusive. În dimineața asta ne-am trezit cu ploaie, o ploaie mega caldă, atât de caldă încât preferăm să stăm în cameră și să dăm drumul la aerul condiționat decât să stăm afară pe ploaia asta. Și ne-am comandat micul dejun în cameră, foarte drăguț, ne costă 24 de lei de persoană în plus ca să ne aducă micul dejun în cameră, ceea ce mi se pare super ok și drăguț. Noi ne-am terminat micul dejun și uite-te, deja e soare afară. În fața camerei noastre e routerul ăsta, amplificatorul ăsta de semnal, așa că avem un internet bombă în cameră, adică și în resort, adică oriunde pe plajă unde am fost, internetul era mega bun, undeva la 20-30 de megabits pe secundă tot timpul. Are cam 29-30 de grade, ceea ce Și cred că cam asta e despre hotel, despre resort. Noi îl recomandăm total, mi se pare un resort de top la un preț ok-ish, adică ca să înțelegeți, voi zice 4.000 de euro, da, dar din ăștia 4.000 de euro, cam 2.000 de euro a fost zborul. Și ne-am uitat cât costă camera. Deci pe Booking te-ai uitat. Pe Booking o cameră ca a noastră cu halfboard costă undeva la 400-450 de euro pe noapte. O noapte și noi am stat aici 7 nopți. Adică doar alea, dacă le înmulțești, ajung la 3.000 și ceva de euro, nu? Mulțumim mult că ne-ați urmărit. Abonați-vă la canalul nostru. Ăsta e clipul cu resortul nostru și zborul până aici, detalii despre tot ce ține despre resort și așa mai departe. Urmează încă un clip în care o să vă spunem ce activități am făcut aici pe insulă. Asta o să fie super interesant, chiar merită. Da, a fost foarte nebun. Gata, au venit momentul să facem bagajele. Arată aici ca după război. De obicei să știți că suntem foarte ordonați, dar nu știu ce s-a întâmplat. Gata, șatra, mergem, le lăsăm la recepție și ulterior mai stăm încă vreo 5 ore pe aici. A stins lumina aici în resort. Da, gata. I-am mai dat o cameră de shower, e ora 4 după amiaza. Am făcut un duș frumos într-o cameră curată și ne ducem să ne preia mașina și să ne ducă la aeroport. Am început cu o veste proastă în aeroport, zborul este full, deci nu o să ne putem întinde, dar ne descurcăm noi cumva. Bună dimineața, am ajuns în Istanbul, am dormit binișor și dacă avem noroc, facem astăzi un tur de Istanbul. Hai să mergem să vedem dacă putem să ne programăm. Aveți timp, layover mare, puteți să faceți gratis un tur al Istanbulului, e inclus, se face acolo.
Deci ieșiți, treceți de controlul vamal, treceți de tot. Și când ieșiți de tot, faceți dreapta și veniți până în capăt de tot și aici aveți, mai ales dacă, de exemplu, dacă aveți layover și mai mare de 24 de ore, vi se asigur și hotel gratis de la Turkish. Ceea ce e super tare. No, gata turul. Au fost de azi dimineață de la 8:30 până acum la ora 3. Am revenit în aeroport. Măcar n-am stat în aeroport. Nu e neapărat așa interesant. Da, mai ales că Ești un pic pe grabă, dar în același timp, dacă ai layover de 10-12 ore, ce să faci atâta în aeroport? Mai bine te plimbi prin oraș. Primești și 2 mese. da, mi se pare super gratis, fain. totul din partea Turkish. Și bun. Nota 1000 din partea asta. În schimb, turul nu s-a făcut pe unde ar fi trebuit, pe la punctele importante, s-a făcut pe la niște obiective mai puțin interesante, dar a fost Măcar ok. n-am stat în aeroport de-am pix. Hai să mergem acasă. Mulțumim că ne-ați urmărit.